lecția trecută ați studiat împreună cu soția mea și eu am rugat-o pe ea ca să faceți împreună recapitularea lecției trecute, după care intrăm în subiectul nostru. Noi azi studiem despre semnele venirii Domnului nostru Iisus Hristos și a sfârșitului veacului din capitolul 23 și 24 din Evanghelia după Matei. Aici ne vom concentra, asta vom studia. Așa că acum întorc computerul spre Năstica și veți face o recapitulare. Lecția trecută a fost voluminoasă, am studiat cronologia evenimentelor din toată cartea Apocalipsa, fiindcă am repetat și materialul din primele două lecții, dar scopul a fost să vedem evenimentele legate de a doua venire a Domnului Iisus. Și începând cu lecția de azi, vom studia alte texte din Scripturi și vom începe cu cele care sunt cuvintele Domnului Iisus, care vorbesc despre venirea sa, ca să comparăm cu linia timpului pe care am stabilit-o la lecția precedentă. De aceea, în recapitulare, vreau să ne amintim care sunt evenimentele care vor preceda a doua venire a Domnului Iisus. Haideți să ne amintim. Dacă am luat cronologic în timp, cu câți ani înainte de a doua venire a Domnului Iisus să încep a derula evenimentele din cartea Apocalipsa? 7. Cu 7 ani. Da. Ce se va întâmpla în acești 7 ani? Deci noi vorbim despre Ierusalim și poporul Israel în special. Da? Deci ce se va întâmpla cu poporul Israel și în Ierusalim în acești 7 ani? 3 ani jumate vor fi cei 2 martori. Așa, deci în Ierusalim vor fi cei 2 martori și cum va fi, vor sta lucrurile în Ierusalim în acea perioadă? Ce este specific pentru Ierusalim? În acest timp, templul la Ierusalim va fi reconstruit deja, închinarea va funcționa după legile date de Moise, iar cei 2 proroci protejează Ierusalim în tot acest timp. Ei au puteri mari de a spune că din gura lor iese un foc cu care nimicește pe cei care vor să facă rău prorocilor. Anume cei care vor rău, da? Deci cine că vor avea putere să lovească cu orice fel de urgii, ori de câte ori vor voi, da? De altfel, când sunt omorâți, cum reacționează locuitorii pământului la moartea lor? Se bucură și par daruri. Da. Așa, bucuria așa e de mare că își trimit daruri unii altora, crezând că deja chinul lor s-a sfârșit. Deci am văzut că fiara este cea care omoară pe cei 2 proroci în capitolul 11, dar ce se întâmplă în Ierusalim în a doua jumătate a acestei perioade, timp de 3 ani și jumate, din moment ce sunt omorâți cei 2 proroci? În primul rând, odată cu omorârea celor 2 proroci, vedem că poporul Israel trebuie să fugă ca să scape de mânia fiarei. Așa, deci pentru cât timp fug ei în pustiu? 1260 de zile, 3 ani jumătate. 60 de zile, care faci 3 ani și jumătate și sunt hrăniți departe de fața balaurului. Și în Ierusalim ce se întâmplă? După învierea celor 2 proroci are loc un cutremur mare de pământ care face să dărâme 10 parte din cetate și să moară 7.000 de oameni. Dar apoi vine Anticristul, ia puterea în Ierusalim. Anticristul când ia puterea? Pentru cât timp are putere capitolul 13? 42 de luni. 42 de luni. Și potrivit cu capitolul 11, primele 2 versete, ce se întâmplă după ce sunt omorți cei 2 proroci în Ierusalimul,
Cine se află în Ierusalim în perioada asta? Fiară și să facem icoana fiarei. Da. Deci Ierusalimul călcat în picioare de neamuri și atunci activitatea fiarei, da, icoana, semnul fiarei, da, tot în perioada asta. Deci se primește că 1260 de zile evreii sunt în Ierusalim, alte 1260 de zile sunt în pustiu, ceea ce înseamnă că din ce moment începe fiara și începe activitatea în Ierusalim și neamurile încep a călca în picioare Ierusalimul? După trâmbița a 7-a sau chiar atunci când cei doi proroci sunt omorâți? Atunci când cei doi proroci sunt omorâți, foarte bine. Deci, acum, dacă vorbim despre mânia lui Dumnezeu, când începe ea? După omorârea celor doi proroci. Și anume, când este anunțat că s-a început? Șaptea trâmbiță. Când sună trâmbița a 7-a, cei 24 de bătrâni spun că a venit mânia lui Dumnezeu. Deci încep cu trâmbița a 7-a și când se termină, cu ce se termină mânia? Ultimul potir. Cu cele 6-7 potiri, cu ultimul potir se termină mânia lui Dumnezeu. Împotriva cui este îndreptată mânia lui Dumnezeu? Asupra cui? Asupra locuitorilor pământului, tuturor celor ce se vor rușina în fiare. Da? Deci mânia lui Dumnezeu este asupra locuitorilor pământului. În capitolul 19 este anunțată nunta mielului. Nunta mielului are loc în cer sau doar este anunțată în cer? În cer. Cer este anunțată. Este anunțată. Se anunță că ferice de cei care vor fi invitați la ospățul nunții mielului. Da? Și apoi în capitolul 21, mireasa sau nevasta mielului, cum este ea îmbrăcată după 1000 de ani? Alb, haine albe. Ca o mireasă pentru bărbatul ei. Da? Deci e încă are statutul ăsta de mireasă. Deci, acum, tot la capitolul 19, când vine Domnul Iisus pe pământ, cine îl urmează din cer? Sfinții, spune în versetul 8, cei care și-au spălat hainele în sângele mielului. Și apoi când spune că a văzut cerul deschis și cineva pe cal alb care e Domnul Iisus, cine îl urmează din cer? Călări pe cal alb? Oștile din cer, care de fapt cine sunt? Biserica, da? Biserica îl urmează. Deci la a doua sa venire Domnul Iisus, înainte de venirea sa, biserica este în cer și ea îl urmează pe Domnul Iisus pe pământ. Da? Și acolo când se spune de ospățul cel mare al lui Dumnezeu, cine este chemat și ce vor servi? Sunt chemate păsările cerului și vulturii, spune, ca să se ospăteze din carnea împăraților și a tuturor celor ce vor fi luptat alături de fiară împotriva Domnului Iisus, alături de Antichrist. Da. Deci astea au fost așa niște momente care să ne amintească de evenimentele care vor preceda a doua venire a Domnului Iisus, fiindcă lecția de azi este despre semnul venirii tale și am împrostotat lucrurile astea ca să vedeți cum evenimentele despre care vorbește, sau semnele despre care vorbește Domnul Iisus în Matei 24, se potrivesc cu ceea ce am văzut în Apocalipsa. Bine, și acum mergem nemijlocit la lecție. Pentru prima dată, vreau să-mi spuneți cum ați numit paragrafele la capitolul 23 și 24. Deci deschideți acolo unde, la ce pagină este la noi. Da, la pagina 169. Spuneți-mi, vă rog, primul paragraf, de la 29 până la 36.
Cum l-ați intitulat? Pedeapsa poporului. Pedeapsa poporului sau altceva este acolo? Aici e Nu vi mult. se pare cum se adresează Domnul Iisus aici? Cum se adresează El? Fariseilor. Fariseilor, exact. Cărturarilor. Și ce anume despre ei aici? Ce vrea să le spună? Ce le spune Domnul Iisus fariseilor și cărturarilor? Domnul Iisus multă pătărnicie fariseilor și cărturarilor. Da, mai concret? Mai concret vreau să le arate că ești fiii celor care au ucis prorocii și neprihăniții. Foarte corect, Maria. Deci la asta atrage atenția. Că ei sunt fiii celor care au ucis prorocii, au prigonit prorocii și că ei tot așa procedează. Zice, voi tot așa procedați. Ei, chiar dacă zic că dacă ar fi fost ei în timpul părinților lor, n-ar fi făcut așa, dar ei tot așa procedează. Ei prigonesc prorocii și prigonesc pe Domnul Iisus. Și am văzut, l-au prigonit pe Domnul Iisus. Da, de la 37 până la 39, cum ați intitulat? Vina și pedeapsa Ierusalimului. Când zice Ierusalimul, la ce anume credeți că se referă? La pietrele orașului, la străzile orașului, la ce? La poporul din La oameni, da? Conducerea țării. Dar vina lor pentru ce? Când au Care vrut să vina? fie adunați de Domnul Iisus, când a vrut să-i strângă ca pe niște pui sub aripi, n-au vrut. Și Aha. spune că au omorât pe proroci, au ucis cu pietre pe cei trimiși la ei. Așa, care e legătura dintre primul și al doilea paragraf aici? Au aceeași vină și liderii religioși și oamenii de rând și administrația orașului. Adică toți în parte și-au vina pentru că nu l-au primit. Da, o vină comună. Care? N-au primit trimiși de Dumnezeu. N-au primit mesajul, au respins mesajul lui Dumnezeu. Bun. Nu uitați, Biblia când a fost scrisă, n-a fost scrisă cu capitole, versete și așa mai departe. Că pe noi asta ne ajută grozav, dar ne poate și încurca. De multe ori noi rupem total un capitol de altul, nu mai facem legătura între capitole. N-a fost inițial așa, deci nu era tot mergea text mai departe. Mai mult, în limba greacă, știți, măcar nici nu erau majuscule, minuscule, nu era spațiu între cuvinte, nu erau niciun fel de semne de punctuație, nu știai când se începe cuvântul, când se începe propoziția, când se termină propoziția, toate astea nu erau în textul original. Bun. Nu ne trebuie să vedem care e legătura dintre capitolul 23, sfârșitul capitolului 23 și restul. Dar până ajungem acolo, spuneți-mi primul paragraf. Cum l-ați intitulat din Matei 24? Distrugerea templului, da? Iisus vestește distrugerea templului. Dar ce legătură între asta? Ce legătură vedeți între paragraful ăsta și ce a fost mai înainte, în capitolul 23? Le spune că casa le va fi lăsată pustie. Asta, de fapt, era locul lor de închinare și le spune că este o continuare. În ce fel o să le se lasă casa pustie? Da? Domnul Iisus începe un subiect despre pedeapsa poporului Israel. Și apoi ucenicii îl cheamă deoparte ca să-l întrebe când va fi semnul. Deci, în capitolul 23 s-a adresat cărturarilor, fariseilor și poporului în prezența ucenicilor. Dar cei cărora le se adresează sunt cărturarii, farisei și poporul acolo. Le spune despre aceea că le va fi lăsată casa pustie. Și îți primește capitolul 24, începe cu aceea că și templul va fi distrus. Așa. Deci templul ca parte din Ierusalim. Dar parcă ar fi o schimbare de subiect. Zice, la ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii lui s-au apropiat de el ca să-i arate clădirile templului. Deci parcă îi rup de acum de discuții. Nu are legătură. I-au arătat clădirile templului. Încă, apropo, când am fost acolo în Ierusalim, am văzut că acolo poți coborî, să amintești, că la subsol. Și acolo ne-au arătat pietrele, pietre enorme. Să-ți spună că nu va rămâne piatră pe piatră. Sunt niște pietre enorme, foarte mari. Foarte mari pietre.
una peste alta, cum să nu rămână piatră pe piatră, niște blestezi așa de mari de pietre. Și Domnul Iisus spune, nu va rămâne piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Apoi, a șezut jos pe muntele măslinilor, începe a 3, următorul aliniat. Cum l-ați intitulat următorul aliniat? De la versetul 3 până la versetul 14. Începutul durerilor? Sau Începutul durerilor. Începutul durerilor. Începutul durerilor, deci și zice că el a șezut pe muntele măslinilor și ucenicii lui au venit la el la o parte și i-au zis, spune-ne când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și sfârșitul veacului acestuia. Dar ei de ce au întrebat? Că acolo au fost două lucruri. A fost discuția aceea cu cărturare și farisei, așa a fost, nu? În capitolul 23. Și apoi a fost discuția asta în templu, când au arătat pietrele. Apoi, și el le-a spus că pietrele vor fi, templul va fi dărâmat, nu va rămâne piatră pe piatră. Întrebarea ucenicilor, la care din astea două se referă? La care? La discuția care au avut acolo cu cărturare și farisei sau la discuția cu ucenicii despre templu? La care din ele se referă? Întrebarea lor, din versetul 3. Spune că la templu că va fi distrus. Domnul Iisus le spune că nu va rămâne piatră pe piatră. Și ei Așa, asta e prima întrebare. Dar la a doua întrebare? Da, totuși, la întrebarea întâi mergi când se vor întâmpla lucrurile acestea și care este semnul venirii. Despre venire el vorbește în templu, că de sfârșit spune că Tatăl se va lăsa pustie. Foarte corect. Adică pedeapsa asta va dura până veți zice ce binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Așa, deci le vorbește despre a doua venire. Și în fel îți primește când se vor întâmpla toate aceste lucruri, pedeapsa asupra Ierusalimului și norodului și a doua venire a Domnului Iisus. Pentru că lor le-au zis despre a doua venire. Lor le-au spus că nu mă veți vedea până când veți zice binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Lor, la aceea le-au vorbit în templu despre a doua lui venire și ucenicii când i-au arătat templul i-au spus nu va rămâne piatră pe piatră. Deci înseamnă că ucenicii când au pus întrebarea numai decât că s-au referit și la discuția aceea, nu numai la templu, că îți pare că întrebarea poate numai despre templu, despre dărâmarea templului. De altfel, în răspuns nu pomenește nimic de templu. Exact, pomenește, că urăciunea puterii, zice mai târziu, da? Dar nu despre distrugere vorbește. Vorbește despre a doua venire. Tot răspunsul despre a doua venire. Acum, bun, hai să mergem, ne întoarcem apoi înapoi. Facem o recapitulare, să legăm paragrafele între ele. Deci ați spus că de la versetul 3 până la versetul 14 vorbește despre începutul durerilor. Apoi de la versetul 15 până la versetul care vine la noi, 28, da? Cum l-ați intitulat? Necazul cel mare, da? Sau durerile? Cel a fost începutul durerilor, asta e necazul cel mare. Bine. Și e clar, legătura între subiectele este, e clar, ce început și apoi necazul cel mare. Să vedem mai departe, de la 29 până la 31, cum l-ați intitulat? Venirea Fiului Omului, așa? Venirea Fiului Omului și apoi ce a urmat? Pustiirea Ierusalimului. De la versetul 32 de la 32 până la 44 pustierea Ierusalimului sau ce este? Sunt numai îndemnuri, nu? Cum? Tot despre venirea Domnului? Dacă este aproape. Adică pot să știe. Înainte de venirea Domnului. Cum trebuie recunoscut înainte de venirea Domnului. Foarte bine. Și ne-a rămas un singur paragraf, de la 45 până la 45 până la urmă, până la 51. Cum l-ați intitulat? Cum să veghezi în așteptare? Cum să aștepți? Cum trebuie de așteptat? Bun, parcă tot despre asta ceva spune și de la 32, nu? Acolo tot vorbește. Vegheați, atenție la veghere, vegheați. Bun, acum vă rog să faceți un tabel din 3 colonițe.
acolo găsiți un spațiu în cartea voastră, ca să nu aveți în altă parte, nu știu aici. Găsiți voi o foaie. Iată aveți foaia. La pagina 34 puteți să folosiți foaia aceea. Faceți un tabel acolo. Și tabelul nostru va avea 3 colonițe. 3 colonițe. Deci voi ați observat că Domnul Iisus atenționează acolo lucruri care sunt semne a venirii Lui, cele care nu sunt încă semne a venirii Lui, dar care sunt numite, cum mai sunt numite cu alte cuvinte acolo? Începutul durerilor, spune acolo, da? Începutul durerilor și apoi chiar vine necazul cel mare. Hai așa să le intitulăm. Și apoi venirea Lui. Deci în 3 colonițe. 3 colonițe. În prima coloniță, ce nu sunt semne a venirii Lui. Ce nu sunt semne a venirii Lui încă. Și apropo, tabelul ăsta o să ne ajute apoi să înțelegem exact evenimentele care se întâmplă acum în Israel. Unde se încadrează ele? La sfârșitul lecției punem întrebarea, unde se încadrează evenimentele de aici? Și inclusiv dacă vor escalada mai departe, să zicem. Dar poate din lecția asta o să înțelegem cam în ce direcții vor merge evenimentele. Așa, deci prima este ce nu sunt semne a venirii Domnului Iisus. 2. Semnele venirii Domnului Iisus. Care sunt semne? Gata, astea sunt semne. După astea putem ști că astea sunt semne. Semnele venirii Domnului Iisus. Și a treia coloniță va fi venirea Domnului Iisus. Ar mai putea fi una a patra, cum să-l așteptăm, dar asta o să vă pun întrebări la aplicare. Da? O să ne orientăm la aplicare. Hai să începem. De fapt, nu, înainte de a începe să completăm tabelul, vă rog numai să-mi răspund, să dați înapoi la pagina 28, la pagina 28 dați înapoi. Numai puțin să trecem prin întrebările cele de la A până la F. Cine vorbește în Matei aici? 23 și 24? Domnul Iisus, clar, simplu. Pare simplu, răspunsul e simplu. Trebuie să, aici noi stabilim contextul, că dacă nu înțelegi contextul, nu poți înțelege ce despre ce vorbești. Al doilea lucru este cui se adresează la momentul când vorbești. Ei, aia e foarte important. Asta e deosebit de important pentru înțelegerea lucrurilor mai departe. Cui se adresează Domnul Iisus? Duatelor și ucenicilor, adică evreilor, fariseilor, și ucenicilor. Cărturari, farisei și ucenicii, ce aveau toți în comun? Cărturarii, farisei, locuitorii Ierusalimului și ucenicii, ce aveau toți ei în comun ăștia? Evrei. Erau evrei? Toți sunt evrei. Toți sunt evrei. Ăștia toți sunt evrei. Noi nu vorbim încă despre neamuri, nimic. Domnul Iisus aici se adresează la evrei. Când ucenicii care sunt evrei au întrebat când se vor întâmpla toate aceste lucruri, ați văzut singur că s-au referit la discuția care au avut-o în templu cu cărturarii și farisei în prezența norodului. Că norodul a văzut, a fost la discuțiile astea. Bun. Despre ce anume vorbește Domnul Iisus Hristos? Ce ați răspuns aici? Despre a doua venire a Domnului Iisus Hristos răspunde la o întrebare care au avut-o ucenicii. Corect, Tudor. Deci vorbește. Ce se va Da, până întâmpla acolo? cu tine? Care va fi semnul venirii și care va fi semnul sfârșitului? Acolo din 24 Exact. cu 3. Care va fi semnul sfârșitului, semnul venirii Domnului nostru Iisus Hristos. În capitolul 23-29 la 39 vorbește despre pedeapsa cărturarilor și fariseilor. Spune că va veni pedeapsa peste tot norodul acesta în verset 36, 37, 39, pedeapsa Ierusalimului. Spune vina și pedeapsa. Da, corect. Acum, când ține vorbitorul acestei cuvântări? Unde se află el? În 23 vedem că în templu, deci la Da. Ierusalim, dar în 24 deja au ieșit din templu. Păi și din templu s-a dus pe muntele Măslin, Da. tocmai de altfel vede foarte bine templu. Ori de câte ori vedeți poza aceea frumoasă cu templu, Ierusalimul de azi e făcută de pe muntele Măslinilor. De acolo se vede foarte bine. Bun. De ce ține Iisus această cuvântare? Pentru că după ce el deja ținuse cuvântarea despre pedeapsa care va veni peste Israel,
apoi ucenicii l-au întrebat care sunt semnele venirii ale Sfântului Veacului. Exact. Ucenicii au vrut să știe care sunt semnele venirii lui și a sfârșitului veacului. Ucenicii au vrut să recunoască asta, să știe, să înțeleagă asta și el le răspunde. Foarte bine că au întrebat ucenicii, așa putem și noi cu voi acum să aflăm și să cunoaștem lucrurile acestea. Așa. Cum sau în ce fel expune Iisus tema acestui capitol? Așa, în linii mari. Cum ați observat? În ce fel? Are Domnul Iisus o structură după care îi expune lucrurile? Simplu. Nu mă gândiți la ceva complicat. Despre că vine un sfârșit, i-a avertizat despre ce va fi ca să nu sărați și înșelați, i-a avertizat cu privire la cataclismele care spun. Și le lămurește de ce va fi lucrul ăsta. Da, deci el începe cu aceea că băgați de seamă, sunt înșelați și le spune ce nu sunt semnele. Exact. Și apoi le spune care sunt semnele. Corect. Ca să nu se lasă înșelați. Foarte corect. Și după ce le-au spus care sunt semnele, care nu sunt semnele, numai decât ce le mai spune? Ce urmează? Avertizare. Nu, mai este acolo cum va fi venirea lui, nu? Vorbește despre venirea lui și după aceea le spune cum trebuie să-l aștepte. Așa, da? Deci cam asta e structura. Noi n-am făcut 4 coloniți, avem 3 dintre acestea. Urmăm structura discursului Domnului Iisus acum în tabelul nostru. Noi pur și simplu le punem în ordine, să le vedem bine. Punctele centrale le vom pune în ordine și ceea ce le-au zis oricum să-l aștepte, asta la aplicare noi vom pune asta. Bun, acum să începem a completa tabelul nostru. Și prima întrebare este: ce nu sunt semnele venirii lui? Ce nu sunt semnele venirii lui? Versetul 5. Vor veni mulți în numele Domnului Iisus și vor zice: eu sunt Hristosul. Așa, deci versetul 5. Vor veni mulți și vor spune că ei sunt Hristosul. Vor veni mulți, versetul 5. Vor veni mulți în numele meu și vor zice: eu sunt Hristosul. Și vor înșela pe mulți, vor reuși să înșele pe mulți. Deci, dar asta nu este un semn al venirii Domnului Iisus Hristos. Voi ați auzit vreodată când oamenii spun: "Oh, Hristos mincinoși, gata, venirea Domnului Iisus e aproape, că sunt tare mulți Hristos mincinoși." Ați auzit? Ați auzit, da? Fiți atenți acum ce studiem. Domnul Iisus ce a spus? Că asta e semna venirii Lui sau asta nu e semna venirii Lui? Aia nu e semn. Hristos mincinoși, numărul mare de Hristos mincinoși. Asta nu este semn al venirii Lui. Mergem mai departe. Care este un următor semn? 6. Auzi de război. De război. Deci veți auzi voi, ca și popor, de războaie care țin nemijlocit de ei, nu? Veți auzi de războaie și vești de războaie. Adică vești de războaie în sens amenințări de războaie, nu? Amenințări, totdeauna Israelul amenințat și acum iar. Câte amenințări auzim? Câte au continuă amenințări, războaie și vești de războaie, amenințări. Încă o dată, asta este sfârșitul? Nu. Da? Mai ales războaie și vești de războaie, exact, tocmai asta acum trăim. Aseară 400 de rachete balistice au fost date. M-am uitat pe Twitter să văd ce s-a întâmplat. Iranienii, știți că acolo partea interesantă cu Twitter-ul ăsta este că toți să-ți lăsați să spună ce vor. Poți să vezi toate opiniile de peste tot. Și Ministerul Apărării, cum se numește, a Iranului se laudă că ei mai nu distrus Israelul cu tot de acum, toți sunt morți, toți sunt distruși, Israelul de pe altă parte spun că, nu știu, 2 morți sau 1, nu știu, morți, și aceia au murit fiind atacați, așa, într-un autobuz, dar nu de la rachetele balistice. Privești video de acolo, îți arată, la Iran arată cum cad rachetele toate și explodează pe pământ. Arată evrei cum toate rachetele sunt distruse de Iron Dome, de asta. Deci am sunat și am vorbit azi cu frații noștri din Israel și mi-au spus: nu, dar ați văzut și voi la postarea pe care am pus-o pe Facebook, nu? Ați văzut, acolo este o mărturie, ați vă uitați, o mărturie la cineva din Israel. Zice: eu vă spun din Israel că nu a murit nimeni aici. Zice: totul este bine. Nu sunt probleme, e bine. Deci, vești de războaie, uite, le vedem acolo. Și cine știe încotro încă va escalada. Dar un lucru știm foarte clar, că războaie și vești de războaie sunt sau nu sunt semne ale venirii Domnului Iisus? Nu sunt.
Nu. sunt. Nu, categoric nu. Da. Hai să vedem următorul. Care e următorul? Versetul 7 spune că un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei Așa. împărății. Așa, și împărății împotriva alte împărății. Și atât. Pe alocuri Așa. vor fi cutremure, foamete și ciumă. Cu tremuri de pământ, foamete și ciumă. Și apropo, știți că cu tremurile de pământ în ultima vreme foarte tare s-au intensificat. Acum, din perioada de când ele sunt înregistrate, de când se înregistrează cu tremurile, apoi au crescut enorm de mult numărul cu tremurilor și intensitatea lor. Foarte mult. Război, nici nu mai vorbim, uitați-vă. Un butoi de praf și o să explodeze. Deci, amenință cu arma nucleară. Însă, foamete, am văzut foamete. Ați privit filmul dacă ați privit filmul despre Uganda, ați văzut ce foamete este acolo. Încearcă să supraviețuiești cu 2 cu 3 kg de fasole sau cât acolo o lună. Când oamenii se sinucide, mama se sinucide, nu poate întreține copiii. Deci, foamete, ciumă, pandemiile toți se încadrează aici, da? Așa mai departe, toți suntem ciumă. Toate aceste lucruri sunt semnele venirii Domnului Iisus? Nu. Începutul durerii, așa se numește. Ele sunt doar începutul durerii. Deci ele nu sunt semnele venirii Domnului nostru Iisus Hristos. Deci am înțeles clar, ori de câte ori îl voi auzi pe cineva care spune asta, gata, vine Domnul Iisus, s-a început război. Știu ce trebuie să-i răspund la persoana asta. Mai ales printre noi, printre credincioși, foarte mulți vorbesc, gata, Iisus Hristos vine, gata, e aproape, gata, vine cu uite asta. Acum, deci, nu. Noi să fim înțelepți și nu ne mai prindem cu astea pentru că studiem acum și am văzut foarte clar, am văzut scris negru pe alb, astea nu sunt semne ale venirii Lui. Eu vreau să vă mai pun încă o întrebare. Dar nu, hai să trecem întâi și celelalte, cele care sunt semne și apoi să vă pun o întrebare la sfârșit. Nu, mergem aici mai departe. Zice, atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorî și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Asta la cine se referă? La poporul Israel, da? La poporul Israel. S-a întâmplat asta? S-a întâmplat. Se întâmplă asta și acum? Voi ați văzut antisemitismul cât de mult escaladează? Și el, în mare parte, e promovat de creștini. Da. Biserica până în 1970, oficial considera vinovat poporul Israel pentru omorârea Domnului Iisus. Așa. De asta așa mult pogrome. Așa, și vedeți, zice, din pricina numelui meu, veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Asta e semn a venirii Domnului Iisus sau nu? Este semn? Nu, încă nu. Atunci zice, mulți vor cădea, se vor veni pe alții și se vor urî unii pe alții. Știți că George Soros, el este evreu, știți de asta? El se laudă că la vârsta de 14 ani în timpul războiului, el îi vindea pe frații lui. Și el se laudă despre asta, cum făcea bani așa. Prostește o lume întreagă, îl bate joc de lume întreagă și el se laudă cu frații lui, proceda așa. Deci zice, mulți vor face așa și se vor vinde unii pe alții, se vor râ unii pe alții. Alta, iar se întoarce la proroci mincinoși. Știți că au fost acolo Hristoși mincinoși. Acum zice, se vor scula mulți proroci mincinoși și vor înșela pe mulți. Vă amintiți când odată am făcut noi, biserica noastră în Chișinău este aproape de sinagogă. Vă amintiți când odată veneam la biserică și am făcut un live peste drum de biserica noastră, unde era un grup care spuneau că e proroci, că a venit Hristos, gata, evrei de ăștia cu țurțuri, cum se numesc astea. Și ei spuneau, gata, a venit Hristos, știu numele Lui și așa mai departe. Aeroportul de la Chișinău, știți de ce o schimbat tot? Pentru că se face pelerinaj. Iau un loc care numesc loc sfânt în Ucraina, nu știu unde acolo, lângă unde ei spun că Mesia acolo a venit. Un grup de evrei care spun că acolo a venit Mesia și vin, aeroportul nostru arhi plin totdeauna de pelerinajul lor. Din pricina asta au trebuit să schimbe, să facă regulile astea noi, că dacă nu mai aveau moldoveni unde să-și parcheze
pe mașinile în aeroport. Era totul cu mașini ucrainene. Toate mașinile, aproape majoritatea din mașinile ucrainene erau a lor, a evreilor care veneau să facă pelerinaj aici. Deci, cum vedem, asta o să fie. Mulți proroci mincinoși, zice, din pricina înmulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Dar cine va răbda până la sfârșit, Va fi mântuit. va fi mântuit. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduit în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Ei, am ajuns la primul semn, așa sau nu? Trecem în coloana următoare? Deci care? Da. Gata, ăsta e semn. Ăsta e semn. Care? Evanghelia propovăduită în toată lumea. Evanghelia împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor. Deci nu neapărat pentru mântuirea tuturor. Va fi propovăduit ca nimeni nu se poate dezvinovăți. Și atunci, clar, gata, asta este punctul când zice va veni sfârșitul. Țineți minte bine în momentul ăsta. Acum noi ne punem întrebarea, e acum sau nu e acum? Pentru că internetul a mărit foarte mult capacitatea de a vesti Evanghelia. Foarte mult. Altădată misionarul își punea viața în risc. Acum misionarul poate spune Evanghelia oriunde, mesajele care le fac, numai, iată, Alexei, el știe limba farsi, limba dari, el face mesajele limba farsi, limba dari, le poate privi oricine din Afganistan, oricine din Iran, oricine din orice regim care înțelege asta, el le poate privi, le poate asculta. Și le ascultă mulți. Și avem la institut oameni, în timp ce talibanii făceau ravagile cele acolo, erau oameni la institutul Prisăp care învățau de acolo, din Afganistan, de acolo de unde erau ravagile, în jurul unui telefon stăteau. Sau când a fost graduarea lor, primului grup de afganezi, câți oxănici au fost? Vreo 10, câți au fost din Afganistan? Știu că a fost un număr bun care erau chiar din Afganistan, de acolo, au graduat. Ei au, cum noi am spus despre diploma lor, care că wow, gata, ei au trecut programul. Lucru de neînchipuit altă dată. Totuși, asta înseamnă că Evanghelia a fost propovăduită pe tot pământul? Încă nu. Mai sunt multe persoane care n-au. Dar, ia să vedem versetul următor ce spune. De aceea, când veți vedea urăciunea pustiirii, despre care a vorbit prorocul Daniel, cine e urăciunea asta a pustiirii despre care a vorbit prorocul Daniel? Anticristul, da? Anticristul. Așezat în locul sfânt, dar locul ăsta sfânt care? În baza la tot ce am studiat noi până acum, care e locul ăsta sfânt? Templul. Ierusalim. Ei, templul din Ierusalim. Deci înseamnă că deja este templul în Ierusalim. Urăciunea pustiirii așezat în locul sfânt, când veți vedea, cine citește să înțeleagă. Atunci zice, cei ce vor fi în Iudeea să fugă la munți. Și dacă comparăm cu Apocalipsa, Așa. atunci Evanghelia vestită la toată lumea, de ce doi proroci? Așa, doi proroci, ei atunci vor vesti tot pământul, deci tot pământul îi va urmări, așa scrie acolo, nu? Da. Pe ăștia doi proroci, tot pământul îi va urmări, toți vor vedea. Apocalipsa 14, unde evenimente se la mijloc săptămânii, la versetul 6 și 7 spune că am văzut un înger cu Evanghelie veșnică pentru ca să o vestească locuitorilor pământului, oricărui neam, oricărei seminții, oricărei limbi și oricărui norod. Da, așa. Deci când vor vedea urăciunea pustirii așezată, gata, deci ăsta e semn central, așa sau nu? Semn foarte important. Pentru cine-i semnul ăsta vrem să înțelegem? Zice versetul 16. Cine trebuie să reacționeze la asta? Pentru evrei. Ei, deci pe ei. Cei care sunt în Iudeea, ce să facă ei? Să fugă la munți. Să fugă La munți. La La munți. Cine va fi pe acoperișul casei? Să nu se pogoare să-și ia lucrurile de casă. Vă dați seama cât de repede se declanșează atunci evenimentele? Lucrurile, cât de repede se declanșează? Cât de repede intră autoritatea Antichristului. Din moment ce e așezat în templu, gata, autoritatea lui acționează așa încât oamenii pot nici să nu mai reușească să fugă. Zice, cine va fi pe acoperișul casei să nu se pogoare să-și ia lucrurile. Cine va fi la câmp să nu se întoarcă să-și ia haina.
vai de femeile care vor fi însărcinate și de cele ce vor da țâță în zilele acelea. Dar de ce vai de ele? Este vreo femeie care este însărcinată aici acum sau care dă țâță? Poate să ne spună de ce este vai? Este foarte greu cu copilașul mic. Ce faci? Foarte greu. Poți să acționezi rapid. Foarte greu. Apoi zice, rugați-vă ca fuga voastră să nu fie iarna. Iarna complică lucrurile, nu? Complică, trebuie să te mai iei lucruri cu tine, nu poți așa. Mai este și problema că sunt perioada de ploi și Da. greu de trecut valea Exact. Cedronului. Nici într-o zi de sabat. În ziua de sabat lucrurile sunt foarte oprite. Când eram în Israel, în ziua de sabat, vedeam cum stau evrei și așteaptă să intrăm, sunt cineva. Și zice, poți să te rog, în ascensor. Și în ascensor zice, poți să te rog etajul acela. Și eu odată când eu intrat și eu zic, poți să te rog? Și am zis, nu. Hai, zic, apăs. Și am apăsat. Fac și eu o glumă pe seama lor, știi? Da, da, Că ei aici nici măcar n-apasă pe butonaș când e vorba de... Aici e un moment important. Fuga va fi într-o zi. Deci Da. nu să aibă timp Exact. să pregătească. Exact. Să... Totul asta se întâmplă într-o zi, fuga. O zi și încă ziua aceea e lungă tare. Spune că trebuie de reușit în ziua aceea. Și e interesant că se primește un indiciu că vor ține legea. Referință la sabat, când numai Da. ei după lege. Exact. Deci erau cine îi limitați. privește asta tot? Cine îi privește? Necaz Evrei. mare, necaz pentru cine? Evrei care țin Pentru legea. evrei. Așa. Care țin legea. Deci pentru că atunci va fi un necaz așa de mare cum n-a fost niciodată de la începutul lumii până acum. Asta pentru ei, nu? Înseamnă că ce-a făcut Hitler E necaz mare, dar e necaz mare. Ce-a făcut 6 milioane omorât și vedem cine a fost la Auschwitz, cine a fost acolo și a văzut, te îngrozește. Dar zici, ceea ce vine este mai mare decât ceea ce a fost. Când ceea ce vine e ceva care întrece orice. Și dacă zilele acelea din necaz, nu? N-ar fi fost scurtate, nimeni n-ar scăpa dintre ei, nu? Dar din pricina celor aleși, zilele acelea vor fi scurtate. Atunci, dacă vă va spune cineva, iată Hristosul este aici sau este acolo, să nu-l credeți. Care e un alt semn? Vor spune că Hristos este acolo, este Spune, iată aici. Hristosul aici. și la spune că a venit Hristosul. Exact. Și nu uitați că cel care se va așeza în templu se va prezenta drept ce va spune cine este el? Dumnezeu. Dumnezeu. Că se vor scula Hristos mincinoși, vor face semne mari și minuni până acolo încât să înșele dacă va fi cu putință chiar și pe cei aleși. Și asta urmează să fie. Iată că v-am spus mai dinainte. Deci, dacă vă vor zice, iată-l în pustie, să nu vă duceți acolo. Iată-l în odăițele ascunse, să nu credeți. Căci că ei îl așteaptă toți, îl așteaptă ca izbăvitor, nu? Îl așteaptă pe Hristos ca și izbăvitor. Atunci se prind ușor la asta, îl așteaptă ca și izbăvitor. Căci cum iese fulgerul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi venirea Fiului Omului. Și noi acum trecem la colonița numărul 3. Deci ce aflăm despre venirea lui Iisus aici? Foarte vizibil pentru toți. Zice, cum se vede fulgerul de la răsărit până la apus, așa va fi venirea Fiului Omului. Oriunde va fi stârvul, acolo se vor aduna vulturii. Și aici e referință la Apocalipsa 19. Ce anume la Apocalipsa 19? Ospățul cel mare. Păsări sunt chemate să mănânce mortăciunea, care va fi a ostașilor, cailor. Va fi stârvul, da? Va fi stârvul, vor fi și se vor aduna vulturii. Îndată după acele zile de necaz, soarele se va întuneca, luna nu-și va mai da lumina, stelele vor cădea din cer și puterile cerurilor vor fi clătinate. Atunci se va arăta în cer semnul Fiului Omului. Mai este vreun semn al venirii lui aici? Sau care chiar deodată? Care e alt semn aici? Versetul 29. Soarele se întunecă, luna nu dă lumină, stelele cad. Stelele cad din cer și puterile cerurilor sunt clătinate. Deci asta cataclism groaznic. Groaznic.
Probabil numai să-ți închipă așa ceva. Mhm. Și zice, atunci se va arăta în cer semnul Fiului Omului. Încă, cum va fi venirea Lui? Trecem înapoi la venirea Lui, la colonița a treia. Cum va fi venirea Lui? Îl vor vedea. Cine îl va vedea? Vezi? Orice ochi îl va vedea. Orice ochi. Toate semințiile pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul Omului venind pe norii cerului, cu putere și cu o mare slavă. El va trimite pe îngerii săi cu trâmbița răsunătoare și vor aduna pe aleșii lui din cele 4 vânturi, de la o margine a cerurilor până la cealaltă. Așa? Și iată, aici am avut noi întrebarea. Ăștia cine sunt? Că a fost întrebarea. Cine sunt ei? Asta e biserica? Nu. Sau nu e biserica? Nu vă temeți, nu vă temeți, vă spuneți părerea. Vă temeți că nu cumva să greșeți ceva la profeții. Stați absolut liniștiți. Toți învățați. Biserica Domnului Iisus. Nu, asta privește pe evrei. Asta e evrei, da? Deci, da, doar biserica nu e aici în timpul ăsta, doar noi am făcut special linia timpul și am văzut că ea se află în cer și ea vine cu Domnul Iisus. Aha, deci biserica este plecat. Biserica n-a avut parte din necazul ăsta, asta tot se întâmplă după necaz. Atunci, dacă nu-i biserica, cine rămâne că sunt? Evrei. Cei aleși sunt aduși. Îngerii aduc pe cei aleși aici. Din pricina celor aleși, zilele astea o să fie scurtate. Se referă tot la Exact. Necazul e pentru ei și ei sunt acei care au fugit la munți, care au fugit acolo, care au fugit, care s-au ascuns, au trebuit să se ascundă din necazul ăsta. Așa e, da? Și acum ei sunt aduși înapoi. Bun, foarte bine. Sunt o clipă numai dacă spate. Aici nu-i spus, da, dar mai Alexandra. sunt alții care, biserica când va fi rapită, alții care n-au crezut și vor fi martirizați. Dar nu știu dacă aici este despre... Adică au fost martirizați, dacă au fost martirizați. Da. Martirizați, sufletele lor sunt sus și cer răzbunare. Vă amintiți acolo, spune, sunt sub altar și cer răzbunare sufletele lor. Deci dacă au fost martirizați, ei n-au cum fi aici. Înseamnă că ăștia nu rămân alții, cât evrei rămân. Așa. De la smochin. Bun, aici ne oprim. Sau mai este ceva? Nu, hai, da, mai avem ceva. De la smochin învățați pilda lui. Când îi frăzește și înfrunzește mlădița, știți, vara este aproape. Așa și voi. Când veți vedea toate aceste lucruri, să știți că venirea Fiului Omului este aproape, este chiar la ușă. Și care sunt aceste lucruri care trebuie să știm? Care să le numim, că nu sunt multe. Care sunt ele? Lucruri majore, gata, asta e semn că doi proroci, Evanghelia este vestită pe toată lumea și urăciunea pustirii în locul sfânt, fug, perioada necazului celui mare, evreilor la răsărit, așa, cataclism în cer și așa mai departe. Gata, astea sunt toate. Necazul cel mare, semnul că venirea lui este aproape. Bun, foarte clar. 7 ani înainte, deja pot socoti ziua când vine Domnul. Adevărat vă spun că nu va trece neamul acesta. Se referă la generația aceea care era atunci? Sau la ce se referă? Deci nu va trece neamul acesta. Așa. Și vor toți arabii să facă acum? Și vor ei. Ce-au vrut să facă Hitler? Să nimicească Ce-au pe vrut să facă evrei. Hitler? Să-i șteargă ca și popor. Vor să-i nimicească, să-i stârpească ca și popor. I-a reușit lui Hitler? Nu, invers. După încercarea lui, ei și-au refăcut țara. Încercarea lui. Acum, ce vor să facă toți arabii? De atâția ani, ce vor să facă? Să-i arunce stârpirea lor. Posibilă stârpirea lor vreodată? Ce spune aici? Ce zice Domnul Iisus în versetul 34? Stârpirea lor e posibilă? Nu. Nu va trece neamul acesta până se vor întâmpla toate aceste lucruri.
capitolul 23 le spune Exact. că casa le se va lăsa pustit, nu vor vedea, până nu vor zice binecuvântat de ceea ce deja le-au promis că ei or să fie la venirea Așa. Domnului Iisus. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece, zice Domnul Iisus. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noia, idumai se va întâmpla și la venirea Fiului Omului. Ce anume? În zilele dinainte de potop, mâncau, beau, se însurau, se măritau, până ziua când a intrat Noe în corabie. Și n-au știut nimic. Până când a venit potopul și a luat pe toți. Tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Atunci, din doi bărbați care vor. Unul va fi luat și altul va fi lăsat. Din două femei care vor măcina la moară, una va fi luată și alta va fi lăsată. Vegheați, dar pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Asta la ce se referă? Spune că la o venire care va veni când nu vă gândiți, deci înainte ca să apar primele semne. Când nici nu vă gândi. Așa, deci când nici măcar nu sunt semne. Și atunci sunt unul luat și unul răpit și unul luat. Înseamnă că la ce venire ne duce gândul ăsta? La răpire. Aici ne duce gândul la răpire, da? La răpirea bisericii. Apare pentru cei care veghează. Așa, deci să știți că dacă ar ști stăpânul casei la ce strajă de noapte ar veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Care este deci rodul credincios și înțelept pe care l-a pus stăpânul său peste ceata slujilor sale ca să dea hrană la vremea hotărâtă? Ferici de robul acela pe care stăpânul său la venirea lui îl va găsi făcând așa. Îl va pune peste toate avuțiile sale. Dar dacă este un rob rău care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină, va începe să bată pe tovarășii lui de slujbă, să mănânce și să bea cu bețivii, stăpânul robului acela va veni în ziua în care nu se așteaptă și va avea soarta fățarnicilor, unde va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Bun, acum încă o întrebare. Înainte ca să vă întreb concluziile. Încă o întrebare. Dar este, iată, acolo cu templu, spune că templul va fi dărâmat, templul cel care l-au văzut ei, așa? Domnul Iisus spune că nu va rămâne piatră pe piatră. Asta înseamnă că el va fi dărâmat. Lucru care s-a și întâmplat, nu? Și apoi, unde intră urăciunea pustiirii? În locul sfânt, intră în templu. Ce presupune asta? Construcția templului, da? Construcția templului. Cam unde credeți voi că ea se încadrează? În asta, semn sau nu semn? Construcția templului ar trebui ceva să fie, ceva ce ar putea să fie. Un lucru e clar că nu înainte de răpirea bisericii. Posibil cei doi proroci să restabilească închinarea și ei să facă construcția templului, da? Dar de ce nu înainte de răpirea bisericii? Pentru că nicăieri nu se vorbește despre asta, dar asta ar putea fi un semn. Adică templul ar putea fi înainte de... Poate fi cu mult înainte, adică templul nu joacă niciun rol ca semn. Da. Fie că e construit înainte de răpire, după, nicăieri nu figurează ca semn. Dar faptul că el este templu, pentru că acela trebuie să intre în templul ăsta, faptul că este templu devine o atenționare sau nu? Atunci când templul devine, când templul este, înseamnă că el poate intra acolo. Bun, ei au un institut a templului care spune că ei sunt în 3 zile. Foarte rapid. Foarte rapid. Deci iau totul absolut pregătit pentru templu, deci ca să-l asambleze foarte rapid și să pornească închinarea acolo din moment ce au loc. Asta se poate întâmpla. Și asta tot trebuie să fie un semnal bun pentru noi. Bun, acum, hai să vedem ce concluzii tragem noi din tot asta și mai ales mă interesează concluziile în contextul la tot ce se întâmplă acum. Faceți concluziile reieșind din realitatea în care trăim noi cu voi. Ce concluzii ne facem? Așa, deci veștile de război de acum care sunt, nu sunt semne ale venirii Domnului nostru Iisus Hristos.
Un semn Încă o concluzie. un semn vădit despre venirea Domnului Iisus Hristos este că Evanghelia va fi propovăduită în toată lumea. Așa. Dar noi putem considera că... Apropo, m-ați întrebat cineva despre statistici. Acum știți că am fost în Malaysia. Am fost la Institutul Hagai acolo, un institut de evangelizare mondial. Și ei au dat niște statistici foarte interesante și din câte țin eu minte, din 8 miliarde sunt acum în lume, da? Din 8 miliarde, mai că 2 miliarde nu au auzit încă Evanghelia. 2 miliarde. Când noi judecăm după noi, dar cum, dar internet, dar păi tot, dar păi... Nu, 2 miliarde nu au auzit Evanghelia. Coreea de Nord nu aude nimic, e o închisoare, țară închisoare. Somalii nu aude nimic. Sunt atâtea triburi care nu aud nimic. Este atâta lume săracă de nu vă închipuiți. Ați văzut în filmul despre Uganda, în ce condiții trăiesc oamenii. Unde am fost și am văzut cu ochii mei, am filmat și v-am arătat și vouă tot ce am văzut. Deci ei n-au acces la... la Evanghelia au acces, acei din Uganda e bine. Dar sunt atâtea țări musulmane, arabi, unde totul e absolut interzis. Nu poți ajunge acolo. Deci, cum cercetătorii creștini, sociologii creștini, ei ne spun că încă 2 miliarde nu au auzit Evanghelia. Sunt popoare care nu au Biblia în limba lor. În limba lor nu se predică, nu se spune nimic. Sunt mult. Noi credem că Evanghelia au fost propovăduite peste tot. Nu, departe nu. Da, ce să mergem prea departe? Uitați când vorbești cu oamenii de la noi. Cât înțelege, cât auzire, cât înțelegere Evangheliei. Că pot spune despre un om că a auzit Evanghelia când el a fost expus la... Când s-a început pandemia, veneam pe avion, nu știu unde am mers, și veneam pe avion, alături de mine stătea unul din Irak. Și el lucra pentru fondul, pentru ONU sau pentru Banca Mondială, nu știu pentru ce lucra, și venea la Moldova cu refugiații. Și când i-am spus că sunt pastor, a început să-mi enumeri, dar eu lucrez și cu acela, atâția lideri activi, creștini, cunoscuți în țară, de la noi. Mi-au spus, lucrez cu acela. Îl știu, dar pe celălalt știi. Și eu, așa, știi, Duhul Sfânt mi-a dat-o în gând. Ia pune întrebarea. Dar tu știi ce asta e Evanghelia? Nu. Dar cineva ți-a explicat Evanghelia? Ți-a prezentat Evanghelia? Nu. Dar vrei să ți-o prezint eu? Da. Te rog. Am scos punguța aceea, știți, care e pus acolo dacă îți face rău. Am scos-o și am pus-o acolo pe masă și i-am desenat și am explicat Evanghelia. Tot ce ți-am spus eu ție acum, tu vreodată în viață ai auzit? Nu. Mulțumesc foarte mult. Poți eu cu mine foaia, zice? Poți eu foaia asta cu mine? Poți să o iei cu tine. El cu lideri chei lucra și, dar el Evanghelia, despre omul ăsta puteai spune că el a fost expus la Evanghelie, că a auzit Evanghelia? Știți câți sunt de ăștia care ei lucrează cu noi, la locul tău de serviciu, acolo, dar ei Evanghelia nu au auzit-o, în realitate. Pentru că nimeni nu i-o spune, nu stă să-i explice, să-ți explic, să-ți spun puțin, să înțelegi mesajul Evangheliei. De asta, un lucru de la aplicare de asta om, spune Evanghelia, întreabă-l pe om, exact așa întreabă. Nu te teme, când te întreabă în ce lege ești tu, ce confesiune, ce sectă ești tu. Baptist sunt, ce știi despre baptiști? Despre Evanghelie ce știi? Vrei să-ți expun, vrei să-ți spun Evanghelia, să-ți prezint Evanghelia? Da, altă concluzie, care ne facem? Un neam se ridică alt neam. Asta ce vedem noi acum și vedem doar ce se întâmplă acum cu Ucraina, cu Rusia, cu alte... De acum nu mai vorbim despre evrei. Dar asta nu este semn al venirii Domnului. Nu e semn al venirii Domnului. Da, și sunt și cutremure, și foamete, și boli o sumedenie. Adică aici se vorbește despre ciumă, adică despre infecții, boli infecțioase, epidemii. Așa. Dar asta e începutul durerii. Adică e ceva care e aproape. Da. Încă? Poporul Israel va fi nimicit? Ei vor fi chinuiți. Nu, categoric nu. Nu, vin probleme mari, vor avea probleme mari atunci, în perioada necazului. Dar
Nu, ei nu sunt nimiciți. Ei nu pot fi nimiciți. Nu. Și cum îi vedem acum, uimitor, ne uimesc chiar că scot ceva, că cu pagerele astea, văleleu, cui să-i treacă prin cap așa ceva. Cum te-o lua groaza că poți telefon în buzunar. Când deci ceva cu tine, da? Bine, cum? Deodată ne-am gândit cum? Vreo aplicație, dezvolta vreo aplicație și explodează bateria sau ce fac fac asta? Da? Gândi, dacă fac ei, pot să fac și alți răi, pot să fac așa ceva, știi? Dar nu, asta au fost 15 ani la rând. Au lucrat și au făcut tot planul ăsta ca să le pună în mâine pagerele cele. Fantastic, fantastic. Cine a mai făcut în istoria omenirii așa operație? Da. Nicolae, ai vrut să ne spui ceva? Da, concluzie sau și întrebare. Versetul 31 din Matei 24. Domnul Iisus va trimite pe îngerii săi cu trâmbița răsunătoare și vor aduna pe cei aleși. Și mi vine comparația cu textul din 1 Tesaloniceni 4, căci Domnul cu strigătul, cu glasul unui arhanghel, cu trâmbița vor aduna. Deci, tehnic vorbind, biserica când va fi răpită, deci credincioșii vor fi înălțați și vor fi răpiți. Și aleșii, adică evrei, tot așa, vor fi întâi răpiți, înălțați și după aceea toți împreună vor veni. Asta e întrebare pentru mine ca să clarific, dar și cred că și o concluzie, dacă în caz că am înțeles corect. Nu, din înălțare nu văd aici nimic. Dar așa scrie. Vor aduna pe aleșii lui din cele 4 vânturi, de la o marginea cerurilor până în altă. Deci, din ceruri ei vor aduna. Înseamnă că ei vor ajunge cumva în ceruri. La o marginea cerului nu înseamnă din ceruri. O marginea cerului asta înseamnă de departe, de la capătul pământului. Altă expresie pentru a zice de la capătul pământului. La o marginea cerului până la alta. Până la cealaltă. În sens de peste tot. E o expresie de a arăta de peste tot. Da. Apropo, să înțelegem că noi, biserica, neamurile, vom fi răpiți înainte de începerea celor 7 ani. Adică după a doua jumătate, 3 jumate, până la ultimul potir, după care este venirea a doua Domnului Iisus cu mireasa. Se primește că vine pentru evrei. Da? Da? Când vine, da? Da. O altă concluzie care mi-am făcut-o este că venirea lui Iisus Hristos va fi vizibilă și nu va fi într-un loc anume, ca să spună cineva că uite la aici sau uite la acolo, într-o țară anumită, sau adică va fi, cum spune, ca pulcerul care se vede pe cer, așa va fi vizibil pentru toți. Foarte corect. Putem spune că în necazul cel mare se vor scula Hristos cu mincinoși proroci? Da, păi de acolo tot spune și despre asta. Domnul Iisus vine cu biserica să-și ia pe evrei din necazul cel mare, când ei trec după necazul cel mare și vin la ei când sunt hainele înalbite. Da, Domnul Iisus vine și apoi pe urmă vom vedea din lecțiile următoare că începe o nouă eră. Se încheie totul și începe o nouă eră. Dacă chiar lucrurile astea sunt complicate, dacă sunt complicate, lucrurile astea nu le înțelegem, este un lucru cert care trebuie să-l înțelegem, să știm că Dumnezeu așteaptă de la cei care sunt pe pământ să vegheze și să fie pregătiți. Foarte corect. Foarte corect. Bun, mă bucur tare pentru concluziile pe care vi le-ați făcut și ne mai temem de război, ne temem de bombe atomice, ne temem de... După tot ce am studiat, stăm liniștiți, nu? Stăm liniștiți și noi ne căutăm de ceea ce avem noi de făcut. Da, hai să mergem acum la aplicare, că am niște întrebări la aplicare să vă dau. Prima întrebare, și să-mi răspundeți la întrebările astea acum, da? Ce lucruri ați auzit de la oameni să spună că sunt semne ale venirii Domnului Iisus Hristos? Războaie, cutremure. Așa. Foamete. Atunci când a fost pandemia, pe tare, aproape zilnic, tot felul de proroci, tot felul de predicatori, gata, asta e ceva care mai decât vine Domnul Iisus.
Așa. Chipurile este, știți, care ei tot. Fiecare cu Chipurile, studiile. exact. QR codul, gata. Vaccinul. Asta e Anticristul, este semnul Anticristului. Vaccinul e semnul Anticristului și tot în frică și în frică. Oameni care au cuvântul lui Dumnezeu și să fie ei cu frică și să bage frică în toți, nu? Și pașapoartele care cu tot așa, gata, nu trebuie Pașaportul. Tot așa. Mi-amintesc când am crezut în Domnul Iisus, în primii ani de credință, la Biserica Iisus Salvatorul, era un profesor de franceză care au crezut în Domnul Iisus. Și au crezut că dacă el e profesor de franceză la universitate, el poate să-și predice. Și era chemat să predice. Și el, așa, niște minunățăi spunea că, dar frații din Germania ne-au trimis, că era vremea aceea, anii 90, foarte rău, și au trimis la fiecare, pentru toți membrii din biserică, au făcut câte un pachet, ceva, niște făină, niște zahăr, niște șampon, nu știu ce pusei acolo, niște conserve și au trimis la toți. Și după ce au primit toți oamenii câte o cutie de ceea, bucuroși, s-au dus acasă, ne-am rugat, ne-am mulțumit Domnului pentru oamenii ceia că s-au gândit la nevoile noastre, chiar era greu, era o perioadă extrem de grea. Știți cei care ați apucat anii 90 atunci. Și când iese la predică fratele ăsta și arată pachetul de zahăr de acolo și arată, vedeți QR codul? Asta e semnul Anticristului. Gata, voi sunteți cu Anticristul. Dacă ați consumat așa ceva, dacă ați aruncați cutiile, aruncați tot. Că asta e semnul Anticrist. Asta e 666. Asta e 666. Asta QR codul e 666. Ei, hai, vezi, să studiem cuvântul lui Dumnezeu ca să nu fim așa de naivi și să nu cădem la prostii de astea, că nu le putem zice altfel, da? Deci nu trebuie să cădem. La noi ziceau bătrânii de cardurile bancare, că dacă citești invers e drac și uite semnul fiarei. Card? Drac. Da. Da. Asta, fel de. Apoi de asta trebuie, dragii mei, să studiem bine Scripturile, să știm și ori de câte ori auzim așa ceva, ori de câte ori auzim pe cineva care vorbește, noi cu Duhul blândeții să luăm și să spunem, ia, hai să deschidem Scriptura, ia, hai să deschidem Matei 23 și 24, ia, hai să mergem pas cu pas, așa cum am mers noi acum, ați văzut? Am mers pas cu pas și le-am văzut și iar întoarcem înapoi, ia, hai să vedem. Și îi ajutăm pe oameni să-L cunoască pe Hristos. Acum, cine se spune aici despre așteptare? Cum trebuie să-L așteptăm pe Hristos? Că asta e valabil și pentru biserică, și pentru evrei, pentru toți. Cum trebuie să fie așteptat Hristos? Cine spune aici? Cum să-L așteptăm? În ascultare. Ia uitați bine, dar ce înseamnă să veghem? Spune acolo despre rob, că să fie găsit împlinind slujba la care a fost lăsat de stăpân. Foarte. Deci asta trebuie să ne preocupe pe toți. Care-i slujba mea și să-mi îndeplinesc bine slujba în așteptarea lui Hristos. Frate Vasile, dar din textul acesta, să veghem ar însemna totodată să fim luați la răpire. Da, foarte corect. Așa? Dar mai este acolo un moment care tare vreau să-l vedeți. Ia uitați bine. Mai este ce înseamnă așteptarea. Faci ceea ce ți-a încredințat. Cum? Faci ceea ce ți-a încredințat, dar mai este ceva acolo. Continuu a fost o avertizări. Ei, asta e foarte important. Pentru așteptarea Domnului Iisus Hristos să nu te lași înșelat. Dar dacă ne socotești Scripturile, ne socotești studierea Scripturilor, ne socotești studierea profețiilor. Uite aici, iată, ne socotești studierea profețiilor. Cât de ușor este să fii înșelat? Foarte ușor. Foarte ușor ești înșelat și deviat. Dacă zici că vor veni Hristoși mincinoși, vor face și ia uitați, și spui mâinile în cap ce se aude și în ce înșelăciuni cad oamenii, pentru că ei nu pun preț pe studierea Sfintelor Scripturi. Și apoi, cei care vin cu înșelăciuni, ei cu ce operează? Ei operează cu lucruri care gâdilă firea pământească. Gâdilă firea pământească și la omul repede se prinde. Că, ia uite, veniți la Chișinău cândva cineva și a început fel de bazaconii la Palatul Ofițerilor, sau cum se numește. Fel de bazaconii a început să propovăduie acolo și se duceau
cu portmoneile, veneau și cu valizele să le binecuvânteze el ca să umple cu bani. Ia că poftim s-o prins la destea. Așa că trebuie să veghem bine să veghem. Să studiem Scripturile, să ne sfințim zilnic. Cuvântul este sfințire, aproape nu-l mai auzim azi. Ăsta de acum nu e interesant, nu este un lucru interesant, altceva interesant. Sfințirea nu e interesantă. Dar asta trebuie să facem, să ne sfințim, să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să perseverăm în cunoașterea Domnului Iisus Hristos, să veghem ca să nu fim înșelați. Că dacă suntem înșelați, poftim toate lucrurile astea bune care trebuie să le avem, le-am pierdut dar nu vrem așa.